tuturor, sau un nou joc de Minecraft, dar ăsta e primul joc al meu de Minecraft. Dar chestia e că vom face o casă la Pro, deci eu deja am început la ea. Bun, chestia e că o să fie foarte faină, dar să vă arăt cum să faceți surprize în ea. Bun, chestia e că încă n-am terminat aici, știți? Bun, să vedem ce o să-mi iese acum. Bun, deci... Bă, că iar am găsit, bă. Nu prea știu, trebuie să fac și de aia cu două, știți? Devine... Cred că am greșit puțin socoteala aici și când am făcut-o, dar nu mă interesează, na, fac așa. Mai bine. Bun, și-am pierdut. Gata. What the fuck? Ce noi, mă? Bă, ce nu-i puțin, bă? A, da. Și bă, spărsesc care au făcut canabii. Oricum, nu mă interesează, tot așa vine. Uite așa. Bun, eu sunt pe Pro acum, deci o să iese mai clar, știi? Uite așa. Uite că greșesc acum. Ce naibii. Ok, bun. Să vedem ce o să mai trebuiască acum. O să ne mai trebuiască o ușă. Hai să facem ușă în care să vadă tot nobul. Practic, dacă cineva vine un nob la tine, tu poți să vezi toată ușa. Uite, vezi, poți să vezi ce în casa omului. Uite, bă, vă știu ce în casa omului, vă ușă prin ușă, ce n-ai, vezi? Așa. Bă, zice unul, chiar că îmi zice unul, bă, cum n-ai te poți uita în casa mea, știi? Bă, chestia e că n-am, uitam în casa lui pe Minecraft și mi-e așa mai tare, știi? Oricum, eu fac o casă la Pro, deci aici o să fie practica stupoasă, știi? Nu fac de aia la nob, că nob nu-mi place. Da, eram nobul prima dată, hai să recunoaștem acum. Așa, bun, să vedem ce vine. Bun, luăm ăsta, hâț. Mă, abla, uite, pentru toți care nu știe, știți chestia aia când puneți cara invers, așa? Să vă spun ceva, vedeți aceste... Lăsați sunetul ăsta, e asuția mea, deci... Bun, chestia e că, vedeți, lemnul acesta are 4 linii, nu? 4 linii. Dați pe cele 2 linii de jos. Dacă dați pe cele de sus, face așa. Deci nu e bine. Deci facem așa, ca să ne iese de fiecare dată, pentru că na, aici trebuie tot jos să dăm, pentru că na, nu o să ne iese chiar așa de bine clar, știi? Dar oricum tot așa iese, dar totuși facem așa, că e mai șmecher. Na, e mai șmecher și... Eu fac filmul acesta pentru că unii nu știu cum să fac căști cu surprize și chestii de astea, știi? De... ești... Da, dar oricum vreau... Opa, uite ce fac eu, nu știu ca aia. Așa. Chestia e să fii hacker, știi? Atunci când știe să fii hacker, să poți să ascundă o bază de bani, iar ăla o să trebuie să fie stai acolo așa ca prostul, știi? Să uită, n-ai cine știe unde. Oricum, nu chestia că nu te interesează, dar poți să ascunzi diamante, orice ai tu, orice comoară ai tu, iron, orice vrei tu. Așa, bun. Deci ca să fie casa foarte frumoasă, noi o să facem aici și așa. Bun, să vă arăt și încă un de-asta de apărare, cum îi zice... Chestia prostă e că nu-mi place atunci când începe, știi? Dar nici bun. Deci asta nu e casa la Pro încă, pentru că noi am terminat tot acoperișul. Deci ca să termină tot acoperișul, trebuie să fac așa, vezi? Așa vine părțile astea mici. Bun. Am făcut și o casă de aia Pro Gold sau nu știu, Pro 2 sau Pro Gold, nu știu ce de Pro Gold, dar nu știu ce naibii, că parcă le-am amestecat, știi, cu God. Oricum tot așa este, dar e bine. Asta e. Ok. Ok. Bun, deci casa asta e mai mult un fel de... un fel de casă de apărare. Eu mai tare, știți? Fac eu mai tare aici. Bun. Da, să vă arăt cum să faceți chestia aia de bascule. Bun. Luați carpetă și uitați, să vezi aici sunt de chestii aici. Uite, chestii. Deci, chestiile astea sunt foarte faine, pentru că, wow, știi? O să fie lucruri din ele, dar poți să spui tu, ai problema. Bun, să iau din nou carpeta să le astup. Bine că pot să le astup și de pe shift, că merge la fel. Hai să vedem. Uite cu 31. Ia, carpet, aici.
Ok, nu am toate lucrurile din Minecraft. Asta nu e chiar Minecraft-ul real, știți? Așa, chestia că nu l-am pe... Bun, dau gaură aici și aici. Ok. Și acum să punem... Hai să vedem. Lampă. Ia să vedem. Ok, și acum... Lever, unde e lever? Așa. Bun, uite, vedeți, aprinde tot asta. Bun, deci dacă e trag de asta și aprinde undă aici. Dacă pun pe undă asta, am undă asta. Ok, lăsăm așa, practic nu e că dai cu capul în lever, știi? Pur și simplu treci prin ele. Am trecut eu, de mă pot uita prin lever, ce n-ai, mă pot uita la lever așa de prost, parcă ar fi la celulă, știi? Așa, stai să vedem ce facem acum. Bun, este puțin cam tare, dar trebuie să găsesc. Așa, uite aici, geam. N-ai ce să faci câinelul ăsta. Ok, ia să vedem. Bun, chestia e că sunt într-un loc unde nu prea pot să deci, na, pare aproape că s-a mâncat cel mai prost în lume. Ok, nu contează, numai să am timp să fac film. Ok, deci asta e o casă de ai lucruri, știi, secrete, cum ar fi. Bun, dar după, în episodul următor o să vă arăt casa cum se ridică în aer, practic, pentru că atunci când te atacă niște lucruri, intră repede casa, tragi de mare și se ridică casa în aer, știi? Te ridică și pe tine, nu e chestia că te bagi tu în pământ sau ceva, știi? Așa, bun, pe data viitoare. Pa, pa! Ok.